Hei, hei, salut, drăgălașilor! Astăzi vă zic hola, pentru că mergem la Barcelona, unde a avut loc ESAD, cea mai mare conferință din domeniul diabetului. S-au adunat atât pacienți cât și specialiști din domeniu. S-au discutat ultimele tehnologii, ultimele descoperiri, ultimele noutăți, așa că mi-am făcut datoria la invitația celor de la Roche, Diabetes Care. Am luat parte la această experiență minunată unde s-a discutat despre multe lucruri, printre care senzorul cu microchip care se implantează, aplicația nouă My Sugar care va face un loop foarte interesant între senzor și pompă și multe, multe descoperiri din domeniu. Dar până atunci am avut de luat un avion, niște metrouri și să descoper singură la pas Barcelona. And to do this, I first want to
share with you our kind of train of thoughts on how we work with the development. So the first thing that we wanted to do, and I'm happy that that's coming after Tobias, is understanding the user. Because the first thing that we did when we got basically handed over this task to build a pump control feature or pump control module of our app was to understand the user. We got a lot of feedback from the beta together approach or the beta together analysis, and this is where we started from. Started from basically just drawing a screen, how would a user choose their value or the amount of insulin they want to give in the bolus, and then just confirm. Și ca să vă povestesc așa pe scurt despre ce s-a discutat la conferință, practic am avut ocazia să punem întrebări și să ne adresăm toate nelămuririle legate de tot procesul ăsta de creare și de dezvoltare a unei noi tehnologii, a unei noi aplicații, a unui nou sistem până la urmă. Și cei de la MySugar vor să facă această conexiune între pompă și senzor, care să permită aplicației de pe telefon să controleze setările pompei fără să mai ai nevoie efectiv să scoți pompa din buzunar. Și cu ce vine nou această tehnologie este faptul că ușurează cumva accesul la livrarea de insulină. Eu am adresat toate întrebările pentru că sunt foarte interesată de acest senzor Eversense, despre care cred că ați auzit. Este acel microchip care se inserează sub piele și timp de 6 luni transmite glicemia pe telefon. El este în... Este pe piața din Europa, încă este în testări în România și practic ce vor ei să facă cu această nouă aplicație este să conecteze senzorul Eversense la pompă și pe aplicația de pe telefon să poți să boluseze, să poți să oprești pompa, să faci practic toate opțiunile pe pompă fără să mai iei efectiv în mână. Și ni s-a cerut foarte mult feedback-ul, ni s-au arătat efectiv care sunt toate cele puncte la care s-au gândit. De exemplu, să zicem că telefonul tău este în mâna unui copil și el se joacă la setări și poate din greșeală să boluseze insulină. S-au gândit și la aspectul acesta și multe alte situații în care eu personal nu m-am aflat, dar uite că așa discutând și făcând brainstorming se ajung la niște concluzii fantastice. Prin urmare, senzorul Eversense există de mult pe piață. Urmează să fie și lansată aplicația MySugar în România. Dar ce a fost cel mai frumos din punctul meu de vedere la această conferință, pe lângă faptul că ni s-a prezentat noua lor viziune și cum s-a lucrat efectiv la această nouă tehnologie, pentru că tot pornește la o idee, ne-au arătat atât digital pe calculator cum s-a gândit și conceptualizat aplicația, până la acele schițe desenate de mână de ei, de la ce s-a pornit totul. Și ceea ce mi se pare foarte fain la echipă era că toți aveau diabet de tip 1, deci toți erau practic pacienți, oameni care știau real care sunt nevoile unui astfel de sistem. Deci s-a văzut implicare, dincolo de o mare companie care vrea să aducă un plus valoare pe piață, s-a văzut clar că e o echipă de oameni implicați, care până la urmă împărtășesc aceeași suferință. Și știu că s-au împărtășit niște povești extraordinare. Max era speakerul dinainte care ne-a zis cum a salvat viața unei persoane cu diabet, tocmai pentru că avea și el. Și multe astfel de exemple care cumva mi-a câștigat foarte mult empatia și încrederea acestei aplicații. Eu am și descoperit, fără să-mi dau seama de recent, aplicația MySugar și am fost extrem de încântată să am acces la oamenii care au creat-o și să-i întreb tot și să le ofer feedback-ul meu. Dar ce a fost și mai fain la această experiență a fost legătura dintre oameni. V-am spus că tot... Iar în următorul cadru este această tânără care ne povestește cu mândrie despre toate dispozitivele ei și cum face ea în fiecare zi viața cu diabet mai frumoasă. Yeah, so I have the Freestyle Libre and the Meow Meow sends the data from the Freestyle Libre non-stop to my phone. Mm-hmm. So I can have the data on my phone without scanning, and I can have alarms when I'm high, when I'm low, and it's not possible with the Libre only. Mm-hmm. So I really like it because it's a CGM by now. Do you find it bulky? Like, does it bother you when you sit on it or... Well, because you it's really need bigger to do, than yeah, the. Yeah, you really need to do security. Tape over it because otherwise you will and everything falls off. I've had that the first time. It's
Can you show them the Omnipod? Yes. This is my Omnipod. Oh wow. Yes, another lady making diabetes look sexy. Iar la finalul conferinței, cei de la Roche ne-au făcut o surpriză pe cinste, ne-au luat și ne-au adus pe un rooftop unde am avut o petrecere privată cu cocktailuri și muzică bună și, într-adevăr, a fost o seară plină de networking și de împărtășit experiențe. Din păcate, astfel de evenimente durează foarte puțin și mereu la final este așa o nostalgie de despărțire, dar chiar și așa, we made the most of it, așa că haideți pe rooftop să vedem cum a fost. Well, I don't know, but you're not there. I give you my love, but you don't care. So what is right and what is wrong? Give me a sign. Toate lucrurile bune ajung la un sfârșit, așa că s-a terminat și conferința și evenimentul. Mă întorc acasă nu doar nostalgică, ci și motivată să continui misiunea asta pe care mi-am ales-o, să fac viața cu diabet ceva mai plăcută. Așa că mulțumesc tare mult, Roche, pentru această invitație și pentru ocazia de a contribui real la această dezvoltare a medicinei și a device-urilor în managementul diabetului. Mă întorc acasă motivată să fac o diferență și mă întorc acasă plină de speranță că lucrurile frumoase se întâmplă, că evoluează tehnologia și că, cine știe, curând poate vom avea surprize noi.